Intrați acolo. Dracu după cutia cu cremă. Nu mai înjura că mi-au... S-a dus. Uitați-i, mai calcă-l odată. Pe ăsta de ce am. Dă-i, rupi fâșul. Gata, hop, hopa, bă! Salut, eu am fost Mitra Andrei Boss și am făcut ASMR cu fratele meu, de nu-ți vă dați seama, uitați-l aici. Uitați-l aici. Salut! Așa. Și aici vom încheia, dați și voi cât mai multe like-uri, cât mai multe subscribe-uri și abonați-vă. La fel și la fratele meu, căutați Sprint 1 și abonați-vă și la el, dați share-uri și spargeți butonul de like. La revedere!